face pe toate într-o zi, nici cum. Dar n-ai cum, hai că n-are până aici. E gaură înăuntru și cotroboiețe de alea. Nu spune-le Florine că m-a întrebat oamenii de cetate. Doamne ajută! Să trăiesc cu Florine. E acolo e cetate, la că mergem altă și acolo. Acolo cine vrea să studieze cum ești tu așa, că e cetate, e gaură, în stânca e gaură, mă. N-ai fost. Așa ieși printr-o cămăruță, auzi, nu că povești, că n-avea cum să-și ia așa lăsată de la Dumnezeu. Mă să-i dai și foc, după. Hai cu mătră, băi! Te duc tu șupile aici. Mai în sus. Hai. Te uite, nu te teme. Du-te înainte. Nu, dar nu, gata, nu veni, nu pot din ce. Hai că am pus unul pe foc. Du-te, mă. Să fac o mămălii de sămânțe, un bău. Dacă apucam mai devreme, mă, făceam. Florin Ciontea. Doamne ajută! Aveți multe oi? Nu, băi, frate, băi. N-a pus nici de sigur, am avut multe și mai multe, dar... Am asta să Și aveți ajutor? Nu. Eu 102 de oi de scurte. Hai cu metri! Aici este mască, mă. O mască este pierdută. Zvârliche. Dom'le, ce ai? Uite aici, po. Lung în pas. Că am pregătit cea unul atunci, că am scăpat o Ba după magante aici. Nu trebuie într-una curent, numai ca nici. O țigără. Dar după ce să fiu, băi? Da, să bea un par de din asta. Hai, ce mi-l cheamă, omul ăsta au că să trage de unde te tragi și tu de acolo. Da, pune. Aici nimeni pe dârmă, pe dârmă. Așa nu după mine. Poate că grijește patria. Am pățit-o cu ducanul la râpa cu câini. El trebuie solul ăsta la ducan. El n-ai știu. Solul de unde și știu, hai, tam spune de unde. Băi, nu-mi place. Ce? Nu-mi place tira. Ce, de-aia nici trebuie să-i facă pe ei. Nu, că de mă-i face cumva, da. Ce, bă, la ai? Hai, că filmăm noi și uite. Ia, hai! Ia, hai! Ce? Uite, vezi cum... Ia, hai! Hai, să vezi. Hai, înăuntru, că filmăm. Uite baltagul. Ia, hai! Cățelul. La bună ziua în casă, bă, baicele. Minune. Nu, pune-l. Ce faceți, bă, oamenii ăștia nici sunteți? Bă, pune-l pe față. Hai că ia nici, și acum imediat să fac un buț. Eu m-am pregătit atunci ca lumea, apoi tu nici. N-ai apărut. Ce ca lumea, mă, dă... Eram pregătit carne, Lasă-mă, nu așa ai când să pregătești omul, dar pe... Na. Ia mă, e păcăsit toată, băi. S-o banii vara încă de cărămidă la cursul. O repunte căsuță, așa? E nou, e cu de cărămită. Cărămidă, tot, Ia și cursul. horn. Și hornoi. Am un tub de la mare.
E mai lung. Ia duci, mei. Nu e focă, hă? Nu e, mă, dar mere care țucă, e Bă, cum, mă? Dar Că ține și cald. e tub de beton. Bă, și... Nu. Bă, nici mă că e mare, mă. 1, 2, 3, e 4 metri de largă. E 4 pe 4. Am avut o târlă de nouă, nimeni pe aici, mi-a ars. Și atunci am făcut asta mai mică. Mi-a ars aici o târlă de ferească, mi-a zis, nu au avut nici care, ca noi. Păi, mă, aici, Nino, multă nimeni avea, mă, nu Ștefănuc de la Du-te, Gheta. mă, am avut târlă față de alutea, eu n-am avut cum dau camere, da, pe Danilă. Să știi cum o ars. Bă, să mă aduc niște more, am unii s-au făcut morea și niște oțet. Atâta. Cât a spus, ia asta ce trebuie. Și o conservă de fasole cu cârnășuță mâși, când e și nu avea vreme să faci de mâncare. Imediat. Orice mâncare Da, mă. de Asta ce brânză-i? Asta e la berbință de aia. E iute. E, bună. Dacă vrei un pic să de asta. Vrea, mă. Da? Mă, novaci gorj. Bucălăi. Da. Dar normal, astea sunt. No. La noi aici în Ardeal și Sibiani au vietăți. Sibiani au școache și păre și străchie. Băi! N-am Da, Vasile, și nu. polițaiul. Da, băi! Vasile, Hai, ce domnul zice la noi? Florin, Văsăluc, Nu, chiar. nu, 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 Văsăluc, mă, că de acasă. S-o spuoată anuța. Noi am avut locul la Șilea, cu Stodier și Leanu, băi, Florin. Cu din casă, de la Basile Buna. De la Nicu Buna, măi, de la Alex, de ăștia. Da, și primărița e... E, da, mă, de acolo a fost Stodier și Leanu. A fost, tata citorul a fost Cileanu, la Șilea. De căută, de către uri. Asta, mă, că nu face. Mi-am N-ai gustul, ăsta e felie de castor. Asta am pus așa felie, ca și știa de afară. Rup jos, pac, pac, jos. Și asta e înapoi. Într-o mângăsă, da. E. E de asta vară, mă, nici. S-a fost felie. Lasă-mă că te-o scos la adevăr, că e neam de cioban. Nu că a spus. Părine, părine. Milițianii trebuie să-mi facă și mămăligă. Unde aici, în comună? Polisai, hă? Păi nu, că sunt și în alte părți, numai... Mă, el aici. Acolo. Știți aia lui pădurarul ăla, că ăla a moștenit averea aici la Bistra. Alu Doru, Alu Doru, mă, Văsăluc, mă. cât a trăit. Asta nu știe. Nu, dar tata meu e trăia, păi ce zice ăla? Da, ce Florin, Florin a Când făcut. faci mămăliga. Haide! Dar mi l-au adus din Elveția, mă. Dom'le, dacă ți-l adus, dar eu nu dau bani pe lucruri străine. Hai că ți-am- Eu dacă pot și găsesc în România lucruri bune, eu ăla îl cât așa, nu? Sună un pic pe ăla. Sună fain, mă, nu? Nu, ăsta e Eu la România. crezi, eu la întârnați, tătea ziua când trec, eu dau Ăla are câte 100 de ai, mă. M-am dus în Italia, era unul mă cât la Beserică. Mulțumim frumos. Nu. Nu, ăla are... Băi, era pe boi, sărgișai. Tony, ăsta are 100 de ai, dar auzi ăsta pe ui, mă. Are, cred că 100 de ai. Vârgău, ani aveau 20 de astea. Păi ăsta nu m-ar pune ăștia când merea la Călimani. Eu am avut de aia. Să sun. Nu. Și unde luar Eu cum faci tu, mămăliga, bă, dorule? Nu. Ia aici, Ani, uite, Ni. Uite cum se face. Mămăliga. M-am Bă, bătut. tu aici, eu aici. Urile tale. Te filmezi în luna. Dar nu film. Uite aici, mă. Ele, tu trebuie să știi, fii atent aici. Zice ce ți-o povesti bătrânii, că și tu ai făcut. Ziceai că la voi acolo, pe zebra, la deal, a fost un neamț
era paznic, Neamțul. să nu fugă românii în... 60 la Neamțul, mă. Nu, și fii atent, bunicii mei nu mai au fost popa lui. Stai să gata, Maria, să povestesc. Ia, bă, ăsta când... Bunicii voștri au fost cu unul Danciu, din la Idicel. Danciu, da, Danciu era băit el, bă. Mie mi-a plăcut istoria că el, nu, dacă m-am tras din... Ce m-am tras? Ăsta e la un parc, dai, cu Giugiani. Ia, dar am și de la ea pe petrol, acolo. Dii, bă, am două de alea pe petrol. Viu. Bă, dacă ți arăt o filmare cu aia. Stai că trebuie să... Eu am niște ui așa nici de cap să o dau de zi, ui, sau iapă și lucru la răgii. Fac șeceri și instrumente muzicale. Da? Nu. Nu prea m-am ăsta. Da, păi ia, ai cuie. Am cuie, las că... A, dacă batem cuie, punem flure la el. Ne cântăm, că pe ce rar cântă. Băi, Bidușca, zici bidușca ca ăștia de prin Banat. ia, dar asta e făcută la Fona Sibiului, mă. Ia-le, demnil, Ia, ia. mă, ni. Am fost, mă, la ăsta, ni, mă. Asta când ți-a trăit, Apollo bă, Franci. când ți-a trăit la filmări, să știi că ți-o dau, nici de o Tu pe ce, mă, dar eu n-am, mă, făcut. Știu că ai, Dani. Dar asta e șină, să vede, astea. Asta anumit e făcută, măi. Da, dăurule. Ni. Uite aici, bă, băi, ce. Asta anumit e făcută, am un prieten în Fona Sibiului, mă, că am Uite făcut cusătura cum e făcută. Bine, mă, și cu jocul tot așa, și mi-am unul cap. E modelul lor. E, Făcea mă. și pe aici, alte Nu scot, nu știu să-l scot. Nu. Capilanul, nu știu. Vezi că îi pun după așerinci de-alea, de Mă, dar e albe. să nu te la picioare, știi că, nu, că o să Nu, auzi cu bine, oile. mă, astea sunt ușurele, mă, să-i iarnă. Nu, sigur că nu-s grele. Ba, poți să te pui jos. Bidușca-i zic ei. E bitușcă. Bitușca. Nu, mai să vă pun pe o par de jinas, mă. Pune, ia de-ai, Pui la tine. așa. Bagă în cămară, bagă în Ăsta, Soma, stai în dar e la Idicel, geaba că la Idicel, jinas. Dar oțet și ăsta ce-i? Nu, mă, că nu. Moare. Maure, Băi. oțet și maure de năcăi zahmă. Jinas ca la Idicel nici unii, că nu sprunile la noi, mă. A, da. Vara pe bradă, Ricky, acolo să... portă ăștia. De pe Bradu, Acolo să vii pe răstăuș, ne-am văzut. aici tu mergi până Răstoșnea, mergi pe drumul țării. Ia pe drumul fel și pe faină treabă. Nu. Păi da, mă, eu când am E. fost, ia-ți unul Lasă, de mă, acolo. oricare, mă. Bă, Dă-i. ăsta e mai mare. Dar nu cum. Dar nu, e că nu pe întâlni, mă, că Lasă, nu mă, nu ai. Prea mult. Să trăiești cu bine. Nu, să aveți noroc. Doamne ajută. Dar Nicolae ești. Pune șurubul, dă un pinge încolo la unii. Placă-i destule. Ui, o încălța cai cu opinși că merg încolo și vinea în coșe. Tu dai seama ce cap au avut. O fost doi frați. Și până la când au venit comuniștii, pe unul l-a pușcat securitatea, pe bunicul meu. Și frațul bunicul plecat în Australia. Ala e în Australia unul. Ai mort, am de Ai bucăți, mort, mai. așa-i? Băi, o zic că o mers o lună de zile cu vaporul. S-o duc prin Ceoslovacia, de-o putut să îmbarce pe vapor. Ia. Că Atunci cum era, mă? îl termina comuniștii, știi pe Dusul ăsta era megriu, mă, nu scăpa. Ia. Băi, păcat i-a comunist, nu, și că a murit rău. Tata lui bunicii mei s-o tras din Șilea. De la Vasile Bun a pus din casă. Nu. Tauger Șileanu, moșul. E, mă, cine mă bată, mă, încă că... Dar Bă, parcă ceva m-a auzit. Ia, haide! Pune, mă. Șerea. Și la Șumin. șere, mă, de... Orice mâncare Da, mă. de... Asta ce zice, ce brânză-i? Asta e la berbință de aia. E iute. E, bună. Dacă vrei un pic de asta. Da, e, mă. Da. Mă, eu tot timpul... Așa, viața a fost un la unul Lucean, unde și de eu viața e plină. Nu știu nimic, Da, atâta uite uite. ce e asta. Auzi la mine spre tot timpul. Eu țiu. A lui bun e tare, las că te oprești. Vine, mă, dacă... Băi, te oprești acolo, el morea să vezi. Tu fiecare om. Deci am văzut că ești temblit, așa o Te duc sacă, nu-i mă. Mântă-mă, uite se duc. Nu, memoriu de foame. Mă, memor. Du-te, mă. E mor. Tatat, când am avut 20 de ani, E scumpă. dimineața, pe stomacul gol. Brânza e cam 30. Iei atâta țuică și o linguriță de miere de albină. Și să vă spui, el e medicamentul stomacului. Și e ceva simplu. Și după am auzit la americani, au studiat treaba asta, nemți, exact ce am știut eu, de la bătrâni. Fii atent, dimineața când ai turnat atâta neaginars în stomac, arde toate bacteriile. Stomacul, știi cum e? Ca la oaie, tu crezi. Când i-ai dat drumul la aginar, stai să fie curat de prună. I-ai dat drumul pe stomacul gol,
intră și... Bine, nu prea mare, ăsta e prea mare, 50 de grame, 30 de Nu, mă, grame. atâta nimă. Atâta 30 de grame. Băi, dezinfectează, intră prin crețe, arde bacterii. Și când ai luat lingurița de miere albină, te măduiește rana. Aia. Și niciodată nu o să fii bolnav cu stomac. Eu așa... Că la români să trăi bine, mă. Așa pe la țară. Dar uite că încet, când noi nu mai suntem, Ia, mă, și că nu păcat. are decât aia și fost. Bătrână că nu a murit. am un nepot, vreau serie, să trag aici. Soră sau Știi? lui Petrișor. E. Și fetile Da, te cu ceasul, să poți pe ragi. să pui, Din cine, că eu nimic nu. Avea o măgăruș, avea vreo 7-8 mâțe. Mâță e. E, mă, am dormit Asta- noapte acolo. Apoi la tinereță cine știe, că eu n-am pătușă, dar apoi când am fost tânăr cine umbla pe acolo, n-am fost pe acolo. Când am fost tânăr am fost dus pe la ui, pe la... A, nu știu cu cine Nu fost, dar știu. știu că și unii erau de mult ori rămas fără bărbat. De mult au pus bădană. Petrișor, păi cu el te... bă, fii atent aici, Deci cetatea avea legătură cu... cu Bistra, cu Valea. Bistra. Dacă era înconjurați așa, coborați și așa, direct Alo. în apă. Tu, fie tata mea, 3 hectare, mă, 3 hectare măsurate, era... Faină treabă, mă, dar mă, Aici băi, nici, vezi? ești stăpân. Calea, nu vezi că tu știi. E, zăpăugea cu Dacă calea, ți arăt mă. eu zăpăugeam, dacă merg la Tonca, ți arăt. Zăpăugea cu Dincolo de calea, mă. păstrăbărie, e zăpăugea cu Cu diametru. calea aia așa, nici, E. pe departe. Prin Și-au prelungă, găsit prin un prelungă. șerpe, măi, Prin atunci prelungă. mergând înainte al tăților. Dacă un șerpe, măi, pe o ceatră. Mere mâini și, mă, că cum vine cu ele, știu? Eu dormea acolo și au trecut eu mânzările. El dormie. Nu mi-a șerpe de acolo. Băi, și am pățit eu azi vară cu viperile, mă, băieți, acolo la noi pe pășune. Eu toată seara trebuia să-mi venit cu colibă. Am găsit în două sări câte o viperă în colibă. Am omorât vreo 6, 7. Dar duceai lapte? Nu, mă, patru nu, zeri. nu. Acolo s-au focusatele pe pășune, dar nu ne-au mușcat nici oaie, nu nimic. Și totul-i bine, mă, dar până fui și el, mă, odată, vai, câte voi eu mușcat, mă. Dintr-o șaltă până o dat de ăsta, mă. Șarpele, o târlă, că pe erau un loc pietreu și o caustă, așa, ni? Păi, cam Altă oaie mâncat. acolo stau ele. Altă oaie. Tu știi ce trebuie să ai pe oi ca să nu le muște șerpi, să ai multe clopote. Zune. Ia. E, bă, Suneți nu, ascunde. gălăgie și vai. Niciodată nu o să-ți muște o oaie cu clopote. Aia vă spus. Da, pe cum zice că nimă. Uite, să pune oile, trebuie să găsești o oaie, 2, 3 până în 4 încioare. Cât ori și de noaptea, și noaptea. O ia, că te nu dorm toți ei. Tot în orice moment ai să vezi o oaie în cioare, Stau de rond. ori 2, ori 3, ori 4, până la 4. Mai multe nu e 4. O le grijești O le vara? dai la altul? Nu, azi vară le-am Păi grijit. de-aia, Dar că- iarna le grijești acasă. Dacă Nu le dă găsesc. la altcuiva, Cum să le e dai, gata, mă? I-am mă. dat marfă, Date, i-am dat marfă. eu da, ai treburile. Nu, mă, că nu mai încit mere. Ia? Apă și ce trebuie. Oile românești, sunt oile țurcane și țigăi. Și sunt mai multe variate, dar țurcana, țigaia, Drama cu astea, dumneavoastră sunteți atunci. caraculul, alea din care se Moștenitor fac acolo. căciulile. Nu, dar țurcanile țin țurcanile de astea care sunt cu pământuri, lâna de lungă, ce? oacheșă, băle, breză, pistre, muscure, astea. Și le berse țigăile, mă. Țigăile. Țigăile. Noi le zicem, noi aici în Ardeala, noi le zicem berși la țigăi, mă. Țigăile sunt care, țigăile ruginii, alea sunt zona aia, Covazna, Brașov, pe acolo, prin partea aia. Și mai avem cărăbașul. Dar oaia de baza noastră e oaia țurcană. Țurcană. Asta e dragă. Asta e.
Trebuie să și fost melun.